vede. N-am nevoie de ăla. De ce nu mai ai nevoie, tati? Hai, tati, zi ceva acolo. Amna! Mama! Amna! Zi ceva, tati, acolo! Învățau că s-a prins. Dar lipsește ceva bucările acolo. Aha. Le bagi aici la G7, a? Deci fii atent, dacă se duce cu mâna acolo, apasă, zice, hai să foc. Deci tu, învârte chestia aia cu albinute. Ia! Dacă mai dă drumul ăla să cânte. Ia-te. Din 2016 vom putea merge pe autostradă până la ieșirea din țară. Iar noi vom plăti taxe când vom circula pe acolo. Deocamdată nu am terminat mai devreme. Între Timișoara și Coș. Iar în noiembrie ar trebui să fie gata și autostrada Soarelui. Cel puțin Fă până, mami.
Hai, vină tu și mai ridică-o, că s-a dus jos. Vom plăti o taxă ca să circulăm. Undeva în 2015. În aceste condiții avem astăzi un record absolut pentru România. Am reușit să construim înainte de termen 9 km de autostradă între Timișoara și Cluj. Amna! Amna!